Duhul său din noi ne oferă acum puterea, bucuria și pacea de care avem nevoie pe măsură ce umblăm așa cum El ne-ar dori să umblăm. Și deși putem eșua, suntem asigurați de mila și harul său pentru a ne călăuzi și a ne conduce fără o condamnare. Argumentele scripturale utilizate atât de des pentru a nega autoritatea instrucțiunilor iubitoare ale lui Yahuwah în viața noastră sunt cel mai adesea în afara contextului cu fluxul neîntrerupt al gândirii biblice. Saul, Pavel, a luptat constant împotriva celor care ar micșora faptul că putem fi justificați numai prin credință. El a făcut în mod constant declarații care au reafirmat faptul că nicio carne nu va fi justificată prin faptele legii. Acest fapt trebuia să fie subliniat pentru un popor care simțea că propria lor înțelegere câștigă prin respectarea Torei îi va salva. Avram era justificat înainte ca legea să fie dezvăluită complet. Pentru credința și respectul său iubitor față de Yahuwah a fost socotit drept. A fi neprihănit prin credința în Yahuwah nu l-a socotit în niciun caz, nu l-a scutit în niciun caz de cerința ascultării legilor lui Yahuwah. Unul nu-l neagă în niciun caz pe celălalt. Totul este despre dragoste, nu? Scopul central al instrucțiunilor lui Yahuwah poate fi rezumat în următoarele. Prin urmare, toate lucrurile pe care le-ați dori oamenilor să vă facă, tot așa să le faceți și lor, căci aceasta este Tora și profeții. Învățătorule, care este marea poruncă din lege? Și el i-a zis, iubești pe Yahuwah Elohul tău cu toată inima ta și cu tot sufletul tău și cu toată mintea ta. Aceasta este porunca cea mai mare și cea din tâi. Și a doua asemănătoare este aceasta, îți vei iubi aproapele ca pe tine însuți. De aceste două porunci atârnă toată legea și profeții. Căci întreaga lege se împlinește într-un singur cuvânt, chiar și acesta, să iubești pe aproapele tău ca pe tine însuți. Acum s-ar putea spune, îl iubesc pe Yahuwah și pe aproapele meu, deci de ce să resping Tora? În funcție de cultura, educația și întreaga viziune asupra lumii, o persoană care înțelege ce este adevărata iubire pentru Yahuwah și semenii săi poate varia foarte mult. Am aruncat o poruncă de a iubi, fără a ne instrui cu privire la ce este dragostea pură. Am fi liber să decidem singuri cum să o rezolvăm. Sunt sigur că rezultatul acestui experiment ar fi dezastruos. Tora arată cum suntem să trăim dragostea noastră pentru aproapele nostru și scrierile postmesianice clarifică și întărește acele porunci. Dacă cineva citește legile din Tanakh, Biblia ebraică, el va fi surprins de realizarea faptului că ascultarea de aceste instrucțiuni l-ar lăsa sănătos, roditor, iubitor, prosper, reverent, generos și fericit. Blestemul legii vine în incapacitatea noastră de a parcurge cu fidelitate acest drum minunat. Eșecul nostru ne arată incapacitatea noastră inerentă de a fi omul perfect care ar trebui. Aleluia nu se termină aici. Cu Mesia suntem liberi de robia căilor călcătorului. Acum, cu perfectă libertate, căutăm să ascultăm din inimă instrucțiunile părinților. O inimă pe care a fost gravată Tora lui. El a făcut un om perfect din ceva foarte imperfect. Cu psalmistul mă pot bucura cu adevărat. O, cum îți iubesc, Tora! Este meditația mea toată ziua. Și mare pace au cei care iubesc Tora ta și nu au prilej de poticnire.